Salutare tuturor, eu sunt Black Gamer și bine v-am regăsit la o nouă serie. De data asta vom face Maps for Subs. Și am ales aici o mapă. Haideți să vedem, deci Keep Inventory, Difficulty, Spawn Point și Far Play. Opa. Difficulty Normal, așa. Ok, am dat Keep Inventory, să vă știu dacă filmează. Da, filmează. Și dacă îmi place seria, nu uitați să apăsați și butonul de like, să strângem cât mai multe. Bă, se pare că trebuie să le luăm. Astea las aici. Poveste... A, da. Trebuie să știm povestea. Oarecare, iar într-o zi când ai parcat mașina, un hoț ți-a furat-o, ți-a furat cheile și a plecat cu mașina. Tu vei trece prin niște trasee făcute de hoț ca să nu îi iei mașina. Nu mai da pagina. Îți bagi joc de mine? Ce ți-am spus eu? Hai că întregi măsura. Ok. Povestea. Info. 1. Nu ai voie să spargi nimic, doar lâna, orice culoare. 2. Mapa se numește The Car. YouTuberul meu Xbox YouTube. Mă numesc Costi. Aceasta este o regulă, să te distrezi. Ok. Deci, haideți să strângem și like-uri. Hai, uitați că avem un Envil. Fire Aspect. Smite, nu mai avem. Și avem Fire Aspect 2. Nu trebuie să băg Sharnsul. Dar cred că de asta ne-a dat. Dar nu puteți și el să facă asta. Adică, serios. Și mi-a schimbat și resource pack-ul. După cum ați văzut. Mi-am luat, este un resource, opa. Este un resource pack de PvP. Ok? Și start. 1. Level 1. Parcur invizibil. Nu uita de lâna, punctele tale sunt golden ingot. Și este foarte ușor. Hai că pe să-l fac și eu. Ok, dude. Deci eu sunt foarte vază la parcur. Dacă nu v-ați dat seama. Ai, bă. Ok. Ok. Tu cred că îți bagi joc de mine. Dar n-avem niște mâncare, așa că o să-mi dau game mode. Fără supărare. Ok. Ai, bă. Da, o secundă. Game mode 1. Și... cum se numește aia? Mod 0. Ok. Deci ne încurcăm la cel mai easy parcur. Deci eu nu sunt cu parcurul. Sper că v-ați dat seama. Oh! Oricum, haideți să terminăm parcurul și să văd și eu cât am filmat. Aproape 5 minute și n-am făcut parcurul. Nu pot. Acum filmez. Ok. Ok, deci... Ok, bravo, nu a fost greu. Nu, n-a fost. Level 2 de dropper, fără Optified. Spawn point, atenție, sunt și slime blocuri. Și unde ar trebui să fie apă? Aia? Ce? Next level. Deci a fost bloc invizibil. Nu știu, next.
Nivel 3, mini survival, times a day, fără ploaie. Glumeam, find the button și nu uita de lână. Da, eu am uitat să iau lâna. Care nimic. Ce-am Așa. Q&A, întrebări și cu subiectul Irafael. Câți copii ai? Întrebare. 0. Ok, nu știu. Ok, deci nu știu ce a fost aia. 33. Haideți să... Ok. Spawn point. Q&A, întrebări și cu subiectul Irafael. 1. PC-ul. Întrebările. Cum te numești? Cum te numești? Da, ai zis cum te numești, omule. Câți abonați ai? De unde Ok, nu știu de ce. Cum se numesc? Costi, Costa. Costi, îți dai seama? La ce level ești? Spawn point. Ia tot din chest. Hoțu. El este hoțul. Bate el. Stai, o secundă. Opa. S-a pus după ce l-am... Dar nu merge. Da. Bate-l. Ok, deci se lăguiește puțin pentru că și filmez. Oleu! Ok. Doborâm, băieți, doborâm hoțul. De ce mi-ai furat mașina? Zi, de ce mi-ai furat mașina? Hoțule netrebnicule. Ok, am omorât. Bravo, ai terminat mapa, ce notă îmi dai? Mai vrei mape de la mine? Regulă, de abonat, 10.000 de like-uri, ați auzit? Această mapă a fost pentru Irafael. Mașina mea, dar de ce a fost pentru Rafael dacă a fost trimisă mie? Nu contează. Deci, am reușit să terminăm mapa. Cam atât a fost și cu acest episod, fraților. Eu am fost Black Gamer. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!